Mara, ce faci acolo? Bun. Fiți atenți. La cine ați venit voi astăzi? Cine e Ianis? Tu ești Ianis? Ianis, ce s-a întâmplat cu Spider-Man-ul tău? Uite, aici la buze, zici că, nu știu, ești ciudat. Ia-mi spune, ce s-a întâmplat acolo? S-a șters. Normal că s-a șters. Bun, este ziua ta. Câți ani ai împlinit? Cât e aici? Mult! Normal că e mult. Cum să nu? E dormit puțin, nu? 5 ani. Tu câți ani ai? 7. E puțin, la el e mai mult. Nu? La tine e mai mult, așa-i? Bun, îi spunem la mulți ani așa frumos? Da. Și tare. 1, 2, 3 și... La mulți ani! Te-a plăcut? Au spirat prea tare, nu? Sau? Bun, fii atent. Am o surpriză pentru tine și pentru invitații tăi. Dar trebuie să le chemăm. Îți dau personaje din desene animate. Oare cine credeți? Mini și Mickey. Dar tu de unde știi? Unde știi? Și dacă cumva vine altcineva? Că v-am uitat la desene. Hai, normal. Bun, îl chemăm, zicem surpriza. Spunem așa, să vedem poate vine. Hai să vedem, uite, exact din baie vin. Exact din baie, nu știu cum s-a întâmplat, dar vin din baie. Dar oare ce-au făcut în baie? S-au schimbat. Cum poți să spui că s-au schimbat? Poate n-au trecut la baie. Cum adică s-au schimbat? În ce? Au fost altceva înainte? Da. Da. Bun, strigăm surpriza! Hai! Surpriza! Surpriza! Uite pe Mickey și pe Minnie! Ceau, Mickey și Minnie! Hai să luăm un braț și să facem... Hai să dăm cinciul! Hai să dăm cinciul! Așa, bravo! Dăm cinciul cu ei! Bun, perfect! Așa, uite, el e sărbătoritul nostru! Bun! Fiți atenți! Vă place să dansați? Da? Perfect! Bun! Ați auzit cumva de oglinda?